ziua și bine v-am găsit la un nou vlog direct de la Cafeluța Magică. Aici cu mafia. Așteptăm să se repare motorul, să urmeze a treia parte. Da. Nu mai am cuvinte, gata. Vă pup! Nose, fraților, astăzi mergem să vă arăt ce daune are motorul. Mai târziu o să vă arăt echipamentul, după care o să vă spun ce piese am comandat, ce urmează să mai comand și ce piese au ajuns deja, pentru că am acasă aici un pachet pe care o să vi-l arăt mai târziu. Ne vedem de la garaj. Am ajuns la garaj. Hai să vedem. Welcome to Kawasaki Airlines. Avioanele. Avionul VRL-ul. Și avionul care a fost doborât. Cam asta e dauna. Deci, avem așa, următoarele. Ghidon îndoit, oglindă ruptă, manetă, tren înlocuită, mașoane noi, rezervorul s-a îndoit un pic aici, dar nu o să revopseau și se poate repara fără revopsire. Crash pad, nu știu cât de bine se vede că e întuneric aici. S-a îndoit crash pad-ul, tren înlocuit. Protecția asta, tren înlocuită. Asta o salva foarte mult. Să vedem ce mai. La furcă, far, roți, nu s-a atins nimic. Nici la așa. Aici avem codița care trebuie înlocuită. Deja am cumpărat alta, trebuie să vă arăt. O să vă arăt mai târziu. Aici un pic dat în șurubul ăsta. Nu s-a întâmplat nimic grav. Și aici suportul pe care l-am dat jos, suportul de scăriță și schimbătorul de viteze. Ăsta l-am comandat, trebuie să ajungă. Aici am avut suportul de la pasager, l-am dat jos, trebuie înlocuit, îl avem acasă. Cam asta e dauna. Nimic grav. Deci, ghidon, oglinzi, mașoane, crash pad, protecțiile astea, suport scăriță, suport pasager și carena asta de pe codiță. Partea dreaptă nu pățesc nimic. Cam asta. Da, da. Domnilor, mi-a ajuns ghidonul, acum l-am luat. Mergem să spălăm frai mobilul și după vă arăt echipamentul. Se! Băieți, astea sunt chestiile pe care le-am dat jos de pe motor.
Suportul de la pasager, suportul din față, oglinda care s-a rupt, cam atât. Bă băieți, eu acum am observat cutia de la ghidonul ăsta, nu pare a fi ghidon, sper să nu-mi fi dat coletul greșit. Hai că îl desfacem să vedem. Noi să vă arăt cizmele. Nu se vede mare lucru. Deci s-au zgâriat puțin aici. Nu-i mare lucru. Pe asta nici nu știu dacă se vede. Ceva ușor. Încă nici nu le-am curățat. De când am căzut. Nici astea, nici combinezonul. Cam asta e dauna la cască. Zgâriat aici un pic pe partea stângă. Nimic grav. Cam asta e lovitura. Să punem la loc și vă arăt și combinezonul. Ăsta e combinezonul. Nu se vede prea bine pe el. Nu-i mare lucru. Aici la cocoș un pic zgâriat. Umărul drept. Aici pe la slider un pic genunchii. La șold, dar nu se prea vede. Umărul stâng. Aici am dat destul de tare. Și aici la cot un pic. Foarte rezistent. Mânușile. Nu e mare lucru. Cam asta e singura daună. Hai să vă arăt și piesele. Bun, deci avem aici piesele care au ajuns deja. Le-am despachetat eu. Au ajuns așa. Carena de pe codiță. Am găsit-o pe culoare. Urmează să o montăm. Avem aici suportul de pe stânga de la pasager. Am mai luat unul aici, de asta nu mi-a plăcut, l-am luat de la cineva și e cam zgâriat, cum se poate vedea. Așa că nu mi-a plăcut, pentru că asta trebuia să-l revopsesc, așa că am mai cumpărat unul. Asta e un pic prăfuit, o să-l curățăm și e impecabil. Ghidonul urmează să-l montăm și trebuie să ne mai ajungă manetele, manșonele, oglinzi și câteva protecții, crash-pad-uri, protecțiile de motor. Cam asta e.